Stai așa, nu l-am canicul. Să vă arătăm capturile cu bibanul la pescuit. Ma! Ai grijă! Că mă duc în cap. Uitați ce e pe lângă noi. Eu cred că are 40 pe puțin, mă. Ia ridică-l tu singur să vezi. Are 30. 30 are. E rămas pitico. Ha? Ia. Asta l-am prins eu. Asta eu. Minte, ba eu. Eu. Bibanu. Ia și pe Tibanu. Uite și pe Tibanu, pe Bibanu, pe Fribanu și eu. Ia bagă ceva mocioacă acolo la gură. Unde și carpul, mă? Scoate și carpul ăla să crapă.